filmul 21 de rubini va fi proiectat la Chișinău sâmbătă și duminică la un cinematograf din capitală de la 18:00. Mai multe detalii puteți să găsiți pe pagina de Facebook a filmului 21 de rubini, iar în continuare discutăm în platoul nostru chiar cu regizorul și scenaristul acestei pelicule. Ne pare bine că și-a făcut timp și a ajuns la noi. Este vorba despre domnul Ciprian Mega, regizor, scenarist, realizator de filme. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, mulțumesc tare mult pentru invitație. Mă bucur să fiu aici cu dumneavoastră. Și noi, ne pare bine. Cumva n-am zis, dar parcă așa îmi vine să zic și faptul că sunteți preot la Biserica Sfântul Spiridon din Oradea. Din Oradea, România. Sigur că vreau să vă întreb în primul rând cum e să aduceți acest film 21 de rubini și la Chișinău, după ce a fost proiectat în foarte multe orașe din România. Da, Chișinău a venit în mod firesc pe lista traseului nostru, pentru că avem în primul rând doi actori din Chișinău, pe Tudor Andronachi, care este implicat și în partea de producție și în partea de distribuție a filmului, și pe Dana Ciobanu. Și efectiv mă simt legat de orașul dumneavoastră și am venit cu mare bucurie să aducem filmul aici, pentru că filmul duce un mesaj către spectatorul român, indiferent unde se află acesta. Aș vrea să ne povestiți despre cum a apărut această idee de a face acest film. Știu că ați scris scenariul cu mai mulți ani în urmă, după care ați filmat un pic, după care ați lăsat totul pe pauză, după care ați revenit. Înțeleg că n-a fost tocmai un proces foarte lejer. A fost, a început ca o dilemă. În primul rând că tema în sine este destul de puternică. Și apoi am început practic să scriu în 2017, în iunie, cred, am filmat în iulie. Și apoi în toamnă, când aveam deja o variantă de montaj, deși ieșise un film pe care l-am considerat un film bun atunci, nu era filmul care să mă reprezinte. Un film cu un... Eu am ideea aceasta că cinemaul trebuie să ducă un mesaj către societate, un mesaj actual, iar filmul la momentul respectiv parcă nu transmiteam mesajul pe care vreau eu să-l transmit, îl vedeam oarecum incomplet și nu mai corespundea ideii mele despre cinema. Și l-am considerat, l-am lăsat o perioadă, apoi l-am considerat un film ratat. Și n-am mai avut curajul să mă apropii nici măcar de proiect, să deschid proiectul, să le văd, până când în 2017 am revenit asupra, în 2022 am revenit asupra filmului, am rescris în noiembrie, decembrie și am filmat în 2023 partea principală a acestui film, încât acum avem un film parabolă așezat pe două planuri cu acțiunea principală întâmplându-se în petrecându-se în 2022-2023, iar partea, să zic, de epoca filmului în anii 2000. Deci avem un film pe mai multe planuri, pe mai multe straturi de înțelegere și cred eu o poveste care s-a transformat într-o poveste foarte profundă. E un film care a crescut. Și e un film care am văzut din materialele pe care le-am găsit până în acest moment publicate pe internet, zic, de poster pe Facebook, recenzii pe tot felul de site-uri. E un film care a stârnit multe discuții și păreri foarte bune și oameni care se întreabă de ce apare acest film acum, care e totuși ideea. Dar eu cred că asta e bine, nu? Când un film stârnește atâtea discuții și controverse, poate chiar... Da, eu m-am obișnuit ca orice fac să stârnească într-un fel controverse, iar filmul acesta le-a stârnit pe cele mai mari. Încă dinainte de a apărea, unii s-au temut de el, alții nu știu cum să-l abordeze. Spectatorii care veneau la film, veneau pentru ceva, pentru lucruri scandaloase și ieșeau cu altceva, cu o poveste profundă care le dădea teme de gândire. Și, cum spunea și dumneavoastră, nu mă deranjează discuțiile din jurul filmului, mai mult mă deranjează că nu sunt discuții și lucrul ăsta e destul de greu, mai ales în România, unde presa este acționează la comandă de multe ori și atunci când nu se vorbește, deranjează mai mult decât atunci când se spun lucruri poate neadevărate legate de film.
Acum, cel mai interesant lucru este că filmul a ajuns în, într-un punct în care cei de dreapta îl văd ca fiind de stânga, cei de stânga îl văd ca fiind de dreapta, și pentru mine lucrul ăsta este foarte important, pentru că înseamnă că, că filmul nu este nicio barcă și că nu ne-am conformat niciunei ideologii. Pentru mine, ca autor de film, lucrul ăsta este o prioritate, să nu ajung în zona de propagandă. Trebuie să ne povestiți mai multe despre distribuție. Cumva, când vezi distribuția filmului, cred că ăsta este primul lucru care îi atrage pe mulți spectatori. Avem nume mari, Mickey Rourke, Delon, avem nume mari din România, Dorel Vișan, Loredana. Povestiți-ne puțin, cum ați făcut distribuția asta și dacă i-ați avut de la bun început în minte, de exemplu, pe Mickey Rourke? Asta cu distribuția e o chestiune iarăși foarte relativă. Dacă filmul iese bine, distribuția a fost extraordinară. Dacă filmul iese rău, regizorul a fost foarte prost. Deci, dar la Mickey Rourke am avut de ales între el și exista o altă opțiune, tot un actor american foarte cunoscut, Andy Garcia, dar l-am ales pe Mickey Rourke pentru mi s-a părut că în acest moment este chipul Americii. El îl poate reda mult mai bine în filmul acesta Parabolă, în care el cu operațiile lui estetice, cu îmbătrânit, cu modul lui de a se purta, care comportamentul până la urmă actorului se simte inclusiv pe platou de filmare, iar lucrul ăsta am simțit eu că mă ajută să conturez un personaj în zona aceasta a parabolei, cum spuneam. Și la fel Anthony Delon, care este chipul Rusiei, care intră într-o legătură cu România superficială, la fel Elisabeta Perini, o actriță italiană foarte talentată, dar eu bucuros sunt de actorii români, pentru că actorii români am simțit că și-au dat tot interesul și am construit împreună personaje care sper că vor rămâne în conștiințele oamenilor când filmul acesta se va așeza. Filmul, pentru că, așa cum a spus, a stârnit și controverse, a fost de multe zone împiedicat, inclusiv promovarea în România, dar lucrul acesta, oricât de greu ar fi demersul de început, mă bucură, pentru că înseamnă că noi avem realmente un produs bun, de vreme ce unii s-au străduit să nu apară în cinematograf. Da. Ca regizor pe platoul de filmare a fost mai, nu că mai deosebit, dar a fost și mai poate interesant pentru dumneavoastră să lucrați, iată, cu asemenea actori străini care vin cu altă școală, cu o altă tehnică actoricească în spate. Mai puțin mă interesează tehnica actorului și școala pe care o are, ci mai mult mă interesează modul lui de a se raporta la lume, și cel mai important lucru în cinema este privirea actorului. Pentru că actorul încearcă să joace, să ducă personajul într-o zonă pe care o simte el, dar nemincinoasă rămâne privirea și pelicula reține privirea lui. Dacă privirea este sinceră, demersul meu este unul sincer. Numai că privirea este și singurul lucru pe care actorul nu și-l poate controla. Și aici este foarte delicat. Chiar am văzut pe pagina de Facebook a filmului 21 de rubini, așa, câteva filmulețe scurte cu cei care au făcut parte din echipă. Și domnul director de imagine, domnul Liviu Mărghidan, zicea că la Mickey Rourke l-a impresionat ceea ce făcea când n-avea text de zis. Da, lucrul ăsta este nu numai la Mickey Rourke, și la Dorel Vișan. Se vede actorul care a trecut printr-o experiență îndelungată și care a abordat roluri serioase în viața lui, pentru că înțelegi dimensiunea lui de artist, mai ales atunci când nu are text. Vezi ce face când nu are text, când nu are nimic de zis, ci trebuie să joace cu el însuși, cu stările lui sufletești, cu privirea, cum spuneam, cu gesturile lui. Lucrurile astea sunt cele care îl dezvăluie pe actor spectatorului și contribuția majoră în film. Care e procesul dumneavoastră interior de funcționare pe parcursul realizării unui film? Prin ce etape, stări treceți?
diminețele înainte de începerea filmărilor, de exemplu, seriile după filmări, cum e? Cel mai greu lucru de abordat este, până la urmă, scenariul. Deși e foarte greu să finanțezi un film astăzi și eu am avut șansa să-l întâlnesc pe Silviu Ciobanu, care a finanțat acest film, dar în procesul creativ e foarte greu să găsești resursele interioare de a construi fiecare personaj. Fiecărui personaj să-i construiești de fapt o poveste care nu se vede în film, pentru că filmul este o întâlnire, o ciocnire a tuturor poveștilor personajelor. Noi aducem personaje, dar el nu apare întâmplător acolo. Și orice personaj care are o replică sau care doar trece prin cadru trebuie să aibă o poveste pe care regizorul să o cunoască pentru a-l încadra corect acolo unde este el. Eu, acum fiind și autorul scenariului, am început cu bagajul acesta emoțional al fiecărui personaj încă din față de scenariu. Mi-ar fi greu să-mi imaginez că aș putea regiza scenariul altcuiva, pentru că ei trebuie să cunosc personajele respective, să le văd de la apariția lor ca idee, până de la nașterea lor, dacă vreți, până când rămân definitiv cu privirile lor, cu chipurile lor pe peliculă. Și asta este, cred, aceasta este provocarea cea mai mare. Interesant că ați vorbit tot cumva, deși sunteți autorul scenariului, sunteți făuritorul acestor personaje, ați vorbit detașat de ele cumva. Da, păi la un moment dat te detașezi, pentru că și lucrul ăsta este foarte important, să le las să vorbească. Adică la un moment dat am ajuns, mai ales în partea de montaj, când priveam filmul, am ajuns cu impresia că sunt oameni pe care i-am întâlnit eu în viața de zi cu zi, deși sigur că atunci când construiești un personaj, ei preiei elemente de la oamenii pe care îi întâlnești, dar efectiv am avut impresia că securistul Vale din film sau știu eu ceilalți, Mickey și ceilalți, Mickey Mandovanis, cum e numit în film, sunt oameni pe care efectiv i-am întâlnit. Și lucrul ăsta cred că l-am presimțit eu mai mult decât actorii, pentru că ei vin, intră în rolul respectiv, se detașează de el și apoi revin să vadă pe pânză. Iar pe pânză, aici e frumusețea cinemaului și cred că o șansă foarte mare pentru autorul de cinema. Spectatorul este invitat să asculte pe cei pe care în mod curent nu-i ascultă. Lucrul ăsta este minunat în cinema și de aceea iubesc eu cinematografia. Mulțumim mult pentru că ați fost alături de noi în seara aceasta. Mulțumesc eu foarte mult. Vă mai așteptăm la noi. Vă mulțumesc foarte mult și vă aștept la film. Da. Să-mi spuneți părerea după. Neapărat. Da. Sâmbătă și duminică, 18:00, 21 de robini, într-un cinematograf din Chișinău. Mulțumim tare mult încă o dată.